Bună ziua! Vă prezint noul telefon de la AllView, H3 Join. Este un telefon low cost, un telefon 3G care dispune de Bluetooth, micro USB 2.0, video player, audio player, radio FM și o baterie de 1200 de mAh. Pachetul conține manuale de garanție, certificat de garanție, telefonul, bateria, căști și încărcător. S-a și deschis. Avem Blitz, cameră principală de 5 megapixeli și o cameră secundară VGA. Hai să și butonăm puțin. Meniu, contacte, SMS-uri, browser, Facebook. Telefonul suportă și card microSD până la 128 de giga. Cameră, media, FM, radio, calculator. Îl găsiți în rețeaua Telecom la prețul de 169 de lei.